Bună ziua! Mă numesc Timea Vic și lucrez ca asistentă medicală specialistă în prevenirea și controlul infecțiilor nozocomiale. Recent, Agenția pentru Siguranța Sănătății din Marea Britanie a reportat o reducere semnificativă a eficacității primelor 2 doze de vaccin împotriva variantei COVID-Omicron. Datele publicate arată că vaccinarea de rapel previne dezvoltarea simptomelor de COVID la aproximativ 75% dintre oameni. Dacă aveți 18 ani sau mai mult, sunteți eligibili pentru vaccinul de rapel dacă au trecut 3 luni de la a doua vaccinare. Nu este prea târziu să luați prima sau a doua doză dacă nu le-ați avut până acum. Eu mi-am primit vaccinurile și o doză de rapel, deoarece vaccinurile sunt cea mai bună modalitate de a mă proteja pe mine, pe pacienții mei, pe cei dragi și comunitatea în care locuiesc. Dacă doriți să faceți același lucru, vă rog să vizitați site-ul web NHS pentru a face o programare. Altfel, puteți să verificați rețelele sociale locale pentru a vedea unde sunt puncte de vaccinare fără programare. Medicul dumneavoastră de familie vă poate contacta de asemenea dacă vaccinurile de rapel sunt disponibile la cabinetul lor medical. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi bună. La revedere!